Sentimental, nebun, fără control în club, hainele fresh și acum frate și un ego cât un zgârie nor, indiferent de loc sau interlocutor. S-a întors, fiu risipitor, ambițios până în măduva oaselor. Oaia neagră clasei, fiindcă refuz să fiu îndoctrinat și are degetul. E micul Mexic, doamnelor și domnilor, Kazibo Music, haha. Încă o dată, Caira, București 2014, România. Eroi în devenire, oh oh, cu flăcări în privire, oh oh, condamnați la fericire, din nou și din nou și din nou, cu vise trase la indigo. Când fumul dispare și nu se mai aud rafale, cine boare crezi că mai rămâne lângă tine în picioare. În afară de noi ăștia ultimii pionieri care au defilat pe stadioane, în piept aveam ecusoane, dar și o inimă mare. Hoinăream prin cartiere imediat ce scăpam de ghiozdane, bibelouri și praf se adunau pe televizoare. Și noi învățam să devenim oameni, nu doar persoane, nu reflectoare, doar diamante sclipitoare în soare. Noi suntem ultimii, deci după noi potopul, sau suntem primii care o să facem ceva să schimbăm totul. Și schimbăm tonul, că românul nu e bufonul care face Europa să râdă jucându-și cu minte rolul. M-am născut român la umbra unor mari titani și mari tirani au oferit o mână de inimi. Eroi în devenire, oh oh, cu flăcări în privire, oh oh, condamnați la fericire, din nou și din nou și din nou, cu vise trase la indigo. Toți pentru unul și unul pentru toți. Toți pentru unul și unul pentru toți. Poate că vom fi ultimii, dar vom fi primii. Stă scris în Evanghelii, nu-s dubii, stă scris în inimi. Am crescut în cel mai frumos loc de pe pământ, mângâiați ușor de un soare blând, meditând la tot ce-i sfânt. Pun pe hârtie tot ce-i gând și realizez că suntem ultimii pe care i-am văzut plângând. Că în ultimul timp văd doar hiene râzând, visez case arzând, bombe căzând. Vreau să fiu ultimul care aude copiii plângând și nu-mi trece prin gând să exist fără să-mi amintesc cum e să trăiesc. Vreau doar să zâmbesc și n-am de gând să cedez. Iau tricolorul din noroi și l-arborez pe cea mai înaltă clădire din Târgu Secuiesc. Frații mei, nu uitați, vă iubesc, dar aici cât vezi cu ochii e doar pământ românesc.